Dacă ești sponsor și vrei să-ți promovezi afacerea, avem un turneu de mini-fotbal de desfășurat în București, perioada 24-26 aprilie și 8 și 10 mai. Sistem Conference League, exact ca marile competiții, dar la mini-fotbal. Dragilor, 3 terenuri la BDI Arena cu suprafață de 50 pe 31 de metri, porți de 5 + 2, 32 de echipe, 5 + 1, 20 de jucători minim, dar avem nevoie și de sponsori. Așa că avem bannere foarte multe în care putem să avem sponsori alături de noi și alături de echipe. Ce putem să oferim sponsorilor, dragilor? Sunt foarte multe lucruri. Vom avea meciurile filmate VO, vor fi 3 creatori de conținut care vor filma atât interviuri cât și meciuri, inclusiv TTX Viral, Andrei Marius, Preo sau Leone sunt imaginea acestei competiții. Vom avea expunere foarte multă, așa că dacă vrei să-ți promovezi firma și să vii alături de noi la Tagmania, tot ce trebuie să faci este să suni la acest număr de telefon și să ceri detalii cu ce putem să-ți oferim ca și vizibilitate. Așa că nu sta pe gânduri și nu uita cea mai importantă lecție, că fiecare firmă, cel mai important pilon este marketingul. Investește în el.